Salutare! Astăzi vă invit într-o aventură pe una din cele mai frumoase șosele montane din România, Transalpina. Cunoscută și sub denumirea de DN67C, este o experiență unică pentru pasionații de motociclete care vizitează România. Ajungând la o altitudine maximă de 2145 de metri, este și cel mai înalt drum rutier din țară. Dar înainte de toate, a trebuit să aducem motocicletele fraților mei din Germania și de acolo începe povestea noastră. Eu am fost pe Africa Twin, Lolo pe Transalp testat deja în tura prin Danemarca, iar Bogdi pe fosta mea motocicletă, Honda VFR 800. Nu am avut un plan clar de această dată. Drumul urma să fie unul lung, iar băieții n-au mai făcut astfel de ture, de aceea am decis să parcurgem atâția kilometri cât ne țin puterile și răbdarea. Pauză corectă după primii 200 de kilometri. Aha. Cum e, Bogdi? Mere VFR-ul? Mere. Să-l vedem un pic pe domnul VFR-ul. Mișto. Cam scump prețul, dar... Asta este acum și calitate, boss, nu? Da, am făcut mama niște sandwich-uri. Bune, mamă. Dacă știi la video... Ia uite-l și pe Bogdi acolo în spate. Bune! Pe lângă drumul lung, poziția pe VFR e diferită față de Transalp și Africa. Fiind un motor sport touring, din care mai mult sport, stai destul de aplecat, ceea ce te obosește și mai mult în timp. De nerăbdare și emoții nici n-am apucat să ne odihnim prea bine cu o zi înainte. Din aceste motive, tura urma să fie o provocare pentru noi toți. Mâinile la control! Da, să vedem cum arată. Aici, mâini muncite, nu? Mâini muncite! Vremea a fost urâtă și am avut parte de multă ploaie. Am început să luăm apă în mănuși și în cizme. Am ajuns în Cehia și facem o pauză să ne schimbăm șosetele. Ne-am să slioargă. Ce face acolo? Nu știu de ce am luat apă în ghetele astea, amândoi, culmea, și eu și Lolo, ce n-am făcut noi bine, ori nu le-am închis bine, ori iau apă, pur și simplu. Cu șosetele uscate și cu cer senin în față, ne continuăm încrezător drumul spre România. De la 15 grade ploaie am ajuns la 30 de grade căldură. Aici un Transalp, un VFR-ul, doi băieți frumoși. 1200 am băgat? 1200 și vreo 50. Cred că mai bine un pic. Cum te simți? Nu, chiar bine. Nu mă așteptam. Mai bag încă atâta și mai duc. Bogdi, cum e cu VFR-ul? Mai bine ca și cu mașina. Mai bine ca și cu mașina? Știi? Bă, nu mă așteptam să te descurci așa bine cu el. În sensul că să nu te doară încheieturi. de entuziasmat. Spate, ce mai simplu. Ați băgat bine. Da, tu? De la accelerație. Eu lasă-mă, bă, că să rog. Da, aici nu filmau oameni bătrâni. Asta a fost momentul în care am înțeles că nu vom face nicio pauză. Entuziasmul a învins oboseala și cu puțin efort am ajuns în România. Am parcurs undeva la 1700 de kilometri în 20 de ore. Drumul a fost destul de plictisitor pe autostradă, dar ne-am distrat oricum. Totuși, să revenim la subiectul principal al acestui videoclip. Transalpina. Partea grozavă este că are ceva de oferit pentru fiecare. Peisaje frumoase pentru pasionații de natură și, bineînțeles, un drum șerpuit, perfect pentru iubitorii de adrenalină. Eu am avut ocazia să le încerc pe amândouă, pentru că am făcut de fapt două ture, chiar dacă nu acesta a fost planul inițial. Într-o zi am plecat cu prietena mea într-o plimbare lejeră de explorare, în care ne-am bucurat de peisaje și a
acomodat mai mult cu mersul în doi. În altă zi am mers cu frații mei într-o tură ceva mai provocatoare, în care fiecare dintre noi și-a testat atât motorul cât și propriile abilități. Hai să începem cu prima zi. Suntem pregătiți astăzi de Transalpina. Am intrat dinspre Sibiu, așa spre Jina sau ce e aici. Avem și câini. Da, hai Cuțu, hai. Da? Mai poți? Mai poți? Au plecat. S-au plictisit. Și o căruță dacă tot suntem în România. Asta e mașină vegană, nu Tesla. Îmi place peisajul ăsta din stânga. Chiar interesant satul ăsta, așa betial, așa. Și intrăm în Jina. Aha, ok, aici e și înclinat. Mamă, dacă s-ar vedea pe GoPro ce înclinație avem. Bine arată. Am ajuns la Shugag. Vreți să apăreți în filmare? Da? Ok. Insecte simpatice. Ne-am repornit. Vrem să ajungem la baraj la Oașa, dar nu cred că facem nicio oprire acolo, că stai în soare și e foarte cald. Și vedem pe parcurs ce se mai întâmplă. Drumul până aici a fost super bun. Mă refer la porțiunea asta de Transalpina de la Shugag așa încoace. Pe la Jina și pe unde am fost pe acolo pe sate e destul de rău drumul. Aici am făcut o pauză să mâncăm ceva. Mâncarea a fost destul de bună și prețul chiar ok.
Am intrat un pic pe drumul strategic. Da, numai chiar să văd cum îi. Da, nu, în doi pe motor nu mă simt pregătit pentru off-road. Și nu are rost să riscăm. Am stat un pic, am făcut o pauză și vedem unde mergem. Probabil continuăm drumul spre Rânca. Olga mă așteaptă un pic mai încolo în drum, că aici e un pic cam accidentat terenul. Să sperăm că nu mă împrăști cu motorul pe aici. Opa! Merge! E periculos prin iarba asta, că tot dai de tot felul de minuni de la care nu te aștepți. Hop! Uită! Ce ziceam? Nu m-am băgat bine aici. Clar! Trebuie să iau așa înspre stânga, dar trebuie un pic mai, să nu merg așa încet, să merg un pic mai tare. E ok. E ok, acum. Stai că bag o întoarcere aici pe drum. Așa. Wow. Wow, wow. De asta face 8 ori în poligon. Mamă, ce curbe sunt aici. Astea-s plăcute. Pe drum ne-am intersectat de câteva ori cu Africa Twin veche, însă n-am reușit să stăm la povești. De-abia în apropiere de Rânca am făcut o pauză împreună și așa l-am cunoscut pe Ed, un tip din Olanda care se pregătește pentru o tură mai lungă în Africa anul viitor. Nu e o ocazie!
Cam asta a fost prima tură. Nu vreau să vă încarc cu prea multe informații și detalii, sper că imaginile povestesc mai mult decât aș putea eu să vă spun și dacă v-a plăcut, vă invit să urmăriți în continuare tura alături de frații mei. Salutare! Ne vedem la un nou vlog aici cu băieții. Vrem să plecăm pe Transalpina, dar am așteptat să plece ploaia. A fost un pic de ploaie torențială, dar s-a dus. Mai așteptăm chiar o idee. S-a oprit ploaia și plecăm! E liber? Mă, ce pline șanțurile, bă! Vezi că mă bag eu în fața voastră. Salut băieții! Ai grijă! Da, se pare că am avut noroc, o plouă numai la Cunța și avem asfaltul uscat în continuare. Mamă, că am luat curba aia din picioare, așa ciudat a fost. Ne îndreptăm spre Șugag. Astăzi e duminică. Mai mult ca sigur o să fie plin drumul până la Oașa, cel puțin până la baraj. Bogdi la prima tură cu VFR-ul, mai pe curbe, mai așa, intrăm un pic de acomodare, clar. Și nici eu cu Africa nu prea să pe curbe, nu mă împac prea bine cu ele. Faină porțiunea asta, e asfaltul bun. Lolo. Ăla mere cu mână, Lolo. Și noi ne muncim aici, vom. Hai, ce aici, Am ajuns la barajul Oașa și îi duc pe băieți să băgăm un langoș corect. Hai să vedem. Eu cu Lolo băgăm un langoș la Iordan. Bogdi nu vrea langoș, așa că e cameraman. E la dietă. La dietă. E bun, băieții? Super bun. M-am dus Lolo unde trebuie. Fain aici. Am plecat de la baraj. Ne îndreptăm spre... spre ce ne îndreptăm? Ne îndreptăm spre intersecția Voineasa și de acolo o luăm spre Rânca. Ăsta e planul. Bă, era undeva niște șerpișori și nu știu pe unde pe aici, să ai grijă numai. Ai grijă că acolo așa m-a alunecat. Lolo cu CB-ul de 125 se chinuia pe aici. Acum cu Transalp e prima tură pe porțiunea asta. Și total altceva, îți dai seama, că ai cuplu, nu simți că urci. Bogdi avea înainte CB 500 din 2020. Da, acolo te descurcai. Merg băieții ăștia, nu se joacă. Lolo cu Transalpul, aici ai
Numărul 1. Voi n-ați obosit, băieți? Nu? Suntem la intersecție cu Voineasa și am luat-o spre Rânca. Băieții sunt în spate. Mamă, cum sună asta! Mamă, auzi că trece ceva pe lângă tine. Foarte faină porțiunea asta, peisajul așa cu brazi, aer răcoritor, te relaxează un pic după serpentine și înainte de serpentine. Nu știu pe unde se poate, bă, da. Uite, 7 măgari, scuze, 4. Că era să moară motorul. Și de aici ne întoarcem. Că am ieșit din Rânca. Înapoi, băieții. Pentru pasionații de adventure, aici se găsește și drumul strategic Transalpina, care face parte din TET România. Deși mi-am dorit foarte mult să parcurg acea porțiune de TET, am ezitat din cauza accidentării mele recente. Puteți vedea în videoclipul anterior despre ce e vorba. Cu toate acestea, nu am rezistat tentației. Motocicletele de adventure pur și simplu te provoacă să mergi pe off-road. Ceea ce am și făcut cu Lolo.
Deși a fost o porțiune mică, noi ne-am distrat maxim, copleșiți de entuziasm, fix ca niște copii. Pentru mine a fost cea mai frumoasă tură pe motocicletă de până acum. Mi-e greu să descriu în cuvinte ce simt. Am visat de foarte mult timp la o tură alături de frații mei, însă distanța și timpul nu mi-au permis. O simt atât de norocos că i-am alături și că împărțim aceeași pasiune. Motocicleta. Pe lângă asta, ne-am bucurat de un apus de soare superb în acea zi. De ce altceva mai ai nevoie pentru a încheia o tură mișto?